O salut fraților și bine ați venit la un nou video. Astăzi facem unboxing la minunata mașină de tuns JRL Onyx. Da, cum ați auzit foarte bine. Sunt foarte impresionat. În sfârșit am reușit să achiziționez această mașină pentru mine. Această minunată mașină, acest monstru, să zic așa. Haideți să trecem la treabă. Bine ați venit la un nou video. Nu este o reclamă, o mică introducere. Dacă v-a plăcut tot ceea ce am făcut până acum sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu. M-ar ajuta foarte mult. Hai să trecem la treabă. Bubuială, fraților. Hai să o desfacem împreună prima impresie și să vă dau câteva detalii despre această minunată mașină. Vreau să vă spun că înainte să o cumpăr am testat-o. Orice lucru îl cumpăr înainte, îl testez de la un prieten. Vreau să mă asigur că nu dau greș. Asta fac eu, asta este secretul meu. Hai să trecem la treabă. Acum că v-am spus secretul meu, haideți să vă mai dau câteva detalii și câteva lucruri despre această minunată mașină. Hai să o desfacem împreună. Până să o desfac, vreau să vă arăt. JRL 2020 C Bio vine de la Black, culoare neagră. Culoarea neagră este culoarea mea favorită, de aia am ales-o pe această culoare. Onyx. Am pachetat-o bine, știi? Și-o plecat. Uite monstru. Monstru aici. Hai, bijuterie curată, fraților. Nu zic că n-am mai avut contact cu astfel de mașini, dar când ai contact cu mașina ta cumpărată de tine, parcă e altceva, nu? O iau așa ca pe nou, știi? Să nu o scap. Dau asta deoparte. O să vă arăt cu ce mai vine în cutie. Vine cu acest stand. Prima dată o să vă spun despre acest stand. O ții mereu în acest stand. Vine și cu un lucru foarte interesant, cu acest buton. Acest buton permite o încărcare lentă sau o încărcare rapidă. Ce înseamnă asta? Încărcarea lentă protejează bateria pe termen lung. Bun, o dau deoparte. Uitați-o la fraților. Finisaj, culoare, greutate. Ce, frate, monstru. Haideți să o auzim. Bombă! În primul și în primul rând vreau să vedem cu ce mai vine. Aici. Și apoi încep să vă dau câteva detalii despre această minunată mașină. Încărcătorul, după cum vedeți. Bombă. Ulei, asta de reglat, de făcut zero gap. Și o belniță. Ceea ce mi se pare interesant la JRL este că vine cu grătarele proprii, cum ar veni. Nu știu dacă sunt originale JRL, dar nu sunt nici de la Wall. Prinderea este din plastic, dar par un plastic calitativ. Cred că sunt foarte bune. Okay, o să dau asta deoparte. Uite, așa am stat toată ziua să o admir. Este ca o bijuterie, să vă spun așa. Îmi place atât de mult. Finețea ei și felul în care este făcut, foarte calitativ. Bun, trecem la treabă. Scurt și la obiect și vă dau și câteva lucruri. Cu ce vine? Vine cu o lamă fade. La cealaltă venea cu lamă taper. Dacă voiai lamă fade sau trebuia să plătești extra să o schimbi. O îmbunătățire la levier. Nu mai are acei zimți pe lateral, care pur și simplu când deschideai și închideai levierul te jena la deget. Pe mine unul chiar mă jena. Am testat-o, am testat și celălalt model să văd dacă să-l cumpăr sau nu, dar am mai așteptat. Vine cu două viteze, treapta 1 și treapta 2. Ceea ce mi se pare super interesant. Undeva la treapta 1 ai 6000 de turații, la treapta 2 7500, ceea ce mi se pare extraordinar. La treapta 1, de exemplu, acum are 3 ore. Durata de viață mai mare.
a bateriei. Dacă dăm la treapta 2, deja are 2 ore. Dar vine cu o baterie foarte bună, adică încărcarea completă este la 5 ore. Ceea ce mi se pare extraordinar. Este 5 ore, nu știu dacă specifică cineva, pe treapta 1. Pe treapta 2 la 7500 de turații sunt 4 ore. Și chiar țin 4 ore că am încercat. Încărcarea completă undeva la o oră jumate sau ceva de genul, cred, din ce am înțeles. În partea aceasta iar mi se pare super interesant. Are acest cârlig de agățat, dacă vrei să o agăți undeva. Finisajul top. Încă are acest click atunci când deschizi și închizi levierul. Cuțitul mi se pare foarte interesant. Cu acest cuțit te duci undeva la un an jumate, cred că lejer. Cu un minim de clienți de 6, 7, 8 clienți pe zi, să zic, undeva la un an jumate, cred că te duci cu acest cuțit. Este atât de ascuțit încât nu se blochează în părul lung sau părul de textură groasă. Ce mai avem? Mi se pare interesant acest finisaj aici. Atunci când ții mașina, acest loc pentru deget. Mi se pare interesant. Să știți că nu este foarte grea. Este o mașină destul de ușoară, dar nici foarte ușoară. În schimb, aceste trepte la levier nu mă deranjează. Cred că sunt utile pentru începători. Adică o recomandare calitate-preț pentru începători după All Magic Clip, care a fost și încă este o mașină foarte rezistentă, cred că asta ar putea fi mașina care înlocuiește All Magic Clip ca și calitate. Ca și prima mașină pentru începător, cred că este o mașină destul de bună, de achiziționat, profesională și nu cred că o să ai probleme cu ea, din punctul meu de vedere. O mică paranteză, mai sunt cazuri în care vin cu defecțiuni din fabrică. Acum știi cum îți este și ție norocul. Mi se pare interesant că vine cu acest stand, poți să o ții mereu pe stand. De exemplu, eu mai am vreo 2-3 mașini, nu am spațiu unde să o țin pe stand, o să o țin ceva de genul, ceea ce permite ca acest plastic drept să nu se rostogolească. Ca și o îmbunătățire pe viitor, cred că ar trebui să facă ceva în așa fel încât dacă vreau să o țin așa dreaptă să stea. Nu prea stă, este cumva instabilă, ceea ce mă face să o pun într-un loc sigur. Ok, minusuri nu prea are, adică i-am căutat. Calitate-preț este una foarte bună, o notă de la 1 la 10 îi dau nota 9. Cred că mai sunt lucruri de îmbunătățire la această mașină. I-aș fi dat nota 10, dar trebuie să fiu sincer. Și acum mai am câteva lucruri să vă spun. Ceea ce mi se pare interesant, de exemplu, tu tunzi, apare acest bec aprins alb și timpul cât mai ai până se descarcă bateria. Bun. Când ajungi la o oră, indiferent că ești pe treapta 1 sau treapta 2, mă refer la o oră, scrie o oră acolo. După ce ai trecut de o oră, scrie că mai ai 58 de minute. Adică îți spune exact cât timp mai ai de tuns cu această mașină. Atât de faină este. Sub 40 de minute, acest bec se aprinde în roșu. Te atenționează. A rămas mască, nu mă așteptam, atât de impresionat am fost de această mașină și sunt. Un alt aspect care nu știu dacă ați observat, dacă mașina rămâne fără ulei, la mașina pe care o conduceți voi, când rămâneți fără ulei sau scade nivelul de ulei, se aprinde becul în bord. La fel este și la această mașină, fraților. Dacă lamele nu mai au suficient ulei, e bine, la Magic Clip scrie aici să mențineți lamele mereu cu ulei. Noua generație vine cu un bec care se aprinde undeva în zona aceasta, o lampă, se aprinde și se stinge. Asta înseamnă că ar trebui să pui ulei lamelor. Asta face ca în permanență tu
să menții lamele cu ulei, în așa fel încât ai grijă de ea. Au pus toate aceste lucruri într-o mașinuță în care, dacă stai bine și te gândești, nu e nici prea mare, nici prea mică, poți să o confunzi ușor cu o mașină de contur. Adică au pus atât de multe lucruri într-o mașină ca aceasta, încât au făcut-o să fie completă, să zic, din punctul meu de vedere. Nu cred că ar mai fi ceva de spus despre această mașină. O iubesc, îmi place, nu-mi pare rău că am achiziționat-o. Deci, cu ce vine? Haideți să vă mai arăt o dată. Facem o scurtă recapitulare. Cu grătarele, încărcătorul, aveți ulei, șurubelnița și acest suport pentru a face reglajul de zero gap și bineînțeles cărticica cu toate detaliile. Dacă nu înțelegeți sau nu știți anumite lucruri, uitați în manualul de utilizare. Asta este noua achiziție. O iubesc. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă aveți întrebări, orice alte întrebări despre această minunată mașină, nu uitați să lăsați în comentarii. Dacă v-a plăcut tot ceea ce am făcut până acum sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu. M-ar ajuta foarte mult. Orice alte idei de content lăsați în comentarii. Până data viitoare, dragilor!